premiați de data asta Gelu Diaconu, Dan Mihuț, Dan Abanu, scriitori care nu mai sunt dintre începători și care cred că sunt voci foarte active și foarte bine rădăcinate în proiectul ăsta. Dar sunt sigur că în edițiile viitoare ei vor fi din nou în topurile noastre. Domnul Abăluță, domnul Soviani s-a așezat pe acel tron și a asumat ultimul cuvânt. Păi asta era temitica teatrală, noi nu știam. Bine, Abăluță. Într-adevăr, cred că urmez eu după Comantin, pentru că, fără să repet ce a spus el, doar uitându-mă pe comentarii la texte, și eu am fost stupefiat de atitudine, hai să spunem așa, necolegială, în primul rând. Nu știu, nu critici, nu scriitori, nu. Niște oameni care s-au adunat într-un forum, nu? Și care au păreri diverse, e firesc să fie așa, nu avem cenzură, nu mai avem taburi, dar am constatat mult venind și asta mă deranjează. În definitiv, ce ar fi rău să spunem că unele lucruri nu sunt perfecte sau că unele lucruri sunt slabe sau unele lucruri sunt slabe ale unor oameni buni. Nu știu, pe mine nu m-au încântat în general bucățile și de proză și de poezie din seria asta. Dar asta este altceva. Am constatat că există o continuitate la diversi autori, că există diverse forme, de exemplu, piesa de teatru este foarte interesantă, nu e perfectă, îi lipsește ceea ce eu aș spune, de fapt, conflictul. E o temă clasică. Vine un străin sau, mă rog, aici, incertitudinea că a venit, promite ceva fabulos, promite să împlinească ceva la care personajul principal, acum personajele, nu? Aspirau. Păi care este acel lucru? Nu este. Dramatic ar fi fost faptul. Există multe posibilități de a împlini piesa. Știu eu, iluzia. Ce iluzia? Creează o iluzie că o să îndeplinească, știu eu, ce visa el tot timpul. Nu știu, visa o chestie absurdă. O piesa are un côté absurd. Visa să-și umple casa cu elefanți de marmură. Mai mici, mai mari, toată casa. Toate camere. Și atunci el când află că Obama o să-i ofere nu știu ce recompensă și asta cumpără nebun, așa ceva. Toată lumea îi spune, tot fii atent, nu știu, o chestie de fel. Și atunci când vine și spune că totul s-a revalorizat, să aibă un efect dramatic. Adică el așa și-a terminat viața cu asta. Are o simplă căselniță acest lucru foarte frumos cu inflația asta care îți revalorizează ceva de sute de ani. Da, într-adevăr, este o nepotrivire. Piesa e dusă într-un ritm de absurd și ce află. Modelul este totuși ăsta, mortul care crește Rodilonescu, nu? Asta nu crește. Vine cu o poartă. Dar limbajul teatral este perfect, matucerit, e ceva care se poate juca, dar trebuie imprimit. Bun, în felul ăsta mă gândesc și la alte lucruri pe care le-am remarcat și care le-am pus pe... De fapt, topul criticilor este așa. A fost anunțat, dar asta e ca într-un juriu. Juriul a premiat piesele cu tare, dar prin jumătate plus 1. Deci, nu au fost exact topurile fiecăruia dintre noi trei. Topul meu a fost Obama, pe urmă Magdalena și Leonard Ancuța, cu Mania Depression Jones. Pentru că am găsit că
chiar dacă ele nu sunt perfect împlinite, cât au fost scrise, sunt scrise perfect și reprezintă un preambul foarte interesant. Poate că, de fapt, Leonard Lampuța se poate opri aici. E un fragment în ceva mai mare, care nu trebuie continuat acum. Pentru că e foarte aproape de poezie, e stare și cred că actrița care a ridicat a fost foarte bună, a creat această senzație de împlinire a bucății. Împlinire pe în diverse direcții, și direcția unui suflet sensibil și o ironie și foarte interesant. O să spun și despre poezie, unde, într-adevăr, Cornel Bica m-a impresionat cu Diamant. Poate că sunt mici reproșuri pe care le pot face, poemul e mai mare, dar dramatismul, fără să cadă în sentimentalism și seriozitatea unui demers, chiar dacă are niște aluzii puțin exagerate, care nu cad în absurd, prea multe membre repezate, cum se spunea, prea multe lucruri îngrozitoare, dar astea sunt făcute cu o anume degajare a unui poet care știe să desfășoare într-un spațiu de... Mie mi se pare foarte interesant, foarte interesant. Maria mi-a plăcut cu rezerve și ce m-a impresionat, cu toate că am dat locul 3 pentru a nu fragilitate, da, tonul de poezie directă, brută, al Medeei Iancu. Mi s-a părut cuceritor. Nu știu, am mai scris așa, am mai scris o noutate pentru mine. Este câteva fragmente foarte aproape de el. Foarte interesant. Pe niște notații au gândurile, ceva ce a văzut în realitate, un colaj foarte straniu. Reprezintă, după părerea mea, o autentică stare poetică modernă. Sigur, mai sunt și alte lucruri, dar față de alte serii, mi se pare că se fac producțiile mai slabe. Doar că trebuie să simți nevoie să dea lună de lună, nu pot ține pasul. Poate că unii dintre ei ar trebui să mai abțină și să nu dea și luna următoare. Să vadă ce stă. Cuvântul încheiere este ăsta. Haideți să fim mai cooperanți și mai puțin delicoși. N-am putea să facem treaba asta dacă suntem tineri sau dacă suntem mai în vârstă sau dacă suntem foarte în vârstă. Trebuie să ne querelăm. Nu cred că ăsta este rolul unui astfel de cer. Mulțumesc. Vă mulțumim și noi, Felix. Felix, se păstrează ordinea. Pentru tron. Mă bucur, în primul rând, de ce a spus Claudiu Comatin, făcând această comparație între 3 site-uri. După cum știm, literatura s-a rupt din poezie din Agonia. Ori eu însumi am pusnicit acolo mult timp și m-am schivnicit pe Agonia și Cosmin aici, și Raul Guluban, care este la revista Cuvântul și așa mai departe. Pe Agonia era imposibil să faci ordine, pentru că era o viitură de poeți și de prozatori. Literatura a comprimat lucrurile astea, a selectat propriu-zis, era un proces firesc. Cred că trebuie făcut aici un pact, pentru că și domnul Abăluț a spus la fel, să fim eleganți într-un fel. Zic că și criticii au datoria să fie eleganți în observațiile lor, pentru că, după cum știți, și știm cu toții, poeții sunt acele iritabile genus, sar în aer, de fiecare dată când e vorba de creația lor, inclusiv criticii dacă au produs literatură. E foarte greu să ajungem la un pact, dar eu aș spune că